Bună ziua și bun găsit la știri, iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Caravana filmului românesc, capodopere ale cinematografiei naționale, revine în Parcul Municipal din Onești. De pe holurile școlii, în pridvorul bisericii, școala de vară din parohia Cucuieț. Start tabere internaționale de pregătire și intervenție în caz de dezastre de la Galion, Comănești. Numărul asiguraților în sistemul public de pensii se menține constant în județul Bacău. Dacă în iunie anul trecut, cei care contribuiau la pilonul 1 de pensii de stat numărau 130.171 de persoane, în 2022, la finele lunii mai, erau 130.170 băcăuani asigurați în sistemul public. La nivelul țării se înregistrează o scădere a numărului asiguraților. În iunie 2021 își plăteau contribuția la sistemul public de pensii 6.297.858 persoane, iar la sfârșitul lunii mai 2022, numărul contribuabilor a coborât la 6.259.549. Aceeași evoluție, din păcate, o înregistrează și mediul economic. Caravana filmului românesc, capodopere ale cinematografiei naționale, revine în Parcul Municipal din Onești în perioada 31 iulie 6 august cu noi surprize pentru iubitorii de film românesc. Programul de anul acesta debutează cu muzică și veselie duminică 31 iulie de la ora 20:30 cu recitalul umoristic E vremea să ne întâlnim, susținut de invitații speciali Vasile Muraru și Valentina Fătu. Mai multe detalii aflăm în minutele următoare. Caravana filmului românesc revine la Onești, mai exact în Parcul Municipal, începând de duminica aceasta, de pe 31 iulie, de la orele 20. Invităm pe toți oneștenii și nu numai să se bucure în aer liber de o săptămână cu proiecții de filme consacrate românești în parc, pentru că avem multe surprize, iar acest proiect este un eveniment de suflet al primăriei municipiului Onești, al bibliotecii Radu Rosetti. Deschidem maratonul filmelor românești în această duminică și cu un recital umoristic susținut de îndrăgiții Vasile Muraru și Gabriela Fătu, dar lista invitațiilor mari, să zic, care vor poposi la Onești de o săptămână, nu se oprește aici, pentru că vineri 5 iulie, maestru Mircea Diaconu va povesti tuturor celor prezenți despre istoria cinematografiei din România, iar sâmbătă, 5 iulie, invităm pe toți cei interesați la un recital de muzică folk cu Walter Ghigolescu. Scopul acestui proiect, aflat la a 10-a ediție, este acela de a promova filmul românesc, aducând omagiu cinematografiei naționale și cineaștilor români. Așadar, vă invităm la film. La proiecțiile din cadrul caravanei filmului românesc, accesul publicului este liber, în limita locurilor disponibile. În cazul în care vremea va fi nefavorabilă, proiecțiile vor avea loc la ora 18 în sala Bibliotecii Municipale Radu Rosetti Onești. De pe holurile școlii, în pridvorul bisericii, școala de vară din parohia Cucuieț. În perioada 1-22 iulie s-a desfășurat ediția 5-a școlii de vară din parohia Cucuieț, intitulată sugestiv De pe holurile școlii, în pridvorul bisericii. La activități au participat un număr de 420 de copii cu vârsta cuprinsă între 6 și 20 de ani, iar dintre aceștia 110 au fost voluntari din sat și împrejurim cu vârste cuprinse între 15 și 20 de ani. Activitățile s-au desfășurat de luni până vineri în toată perioada. Copiii au fost duși la piscină, la cinematograful din Onești, au făcut plimbări pe munți, au vizitat Vivarul, Observatorul Astronomic Bacău, Muzeul de Științele Naturii Bacău. În fiecare zi, voluntarii au creat jocuri interactive care au făcut ca cei mici să fie activi. Tuturor copiilor li s-a oferit zilnic câte un sandwich, un bidon cu apă, fructe și dulciuri. Cheltuielile au fost suportate de preotul paroh împreună cu familia, ajutați pentru transportul copiilor la Bacău de către primăria Dofteana prin intermediul primarului Ioan Bujor cu suma de 5.000 de lei. 110 copii au mers la mare timp de 5 zile în stațiunea Costinești.
Startup-urile internaționale de pregătire și intervenție în caz de dezastre, Comăneci Galion. Luni 25 iulie de la ora 12 a avut loc deschiderea oficială a taberei internaționale de pregătire și intervenție în caz de dezastre, Comăneci Galion, județul Bacău. Proiectul este unul de tradiție al Crucii Roșii și a ajuns la ediția 6-a. La eveniment au fost prezenți gazdele evenimentului. Este vorba de primarul orașului Comăneci, Viorel Miron, dar și viceprimarul Comăneciului, Adrian Ciobanu, alături de organizator Dan Marcel Babliuc, președintele Crucea Roșie Bacău, subprefectul județului Bacău, Narcis Jitaru, și subprefectul județului Bacău, Gabriel Lupu, primar de pe Valea Trotușului și Slănicului, este vorba de Toma Constantin, primarul orașului Dărmănești, Gheorghe Baciu, primarul orașului Slănic Moldova, Bogdan Legănuș, viceprimarul Moineștiului, deputatul de Bacău, Mircea Fechet, președintele PNL Bacău, colonel Ovidiu Cărășel, inspector șef al Inspectoratului pentru Situații de Urgență Bacău, dr. Aura Crețu, manager al Serviciului de Ambulanță Județean Bacău, Mihaela Arim, director executiv DSP Bacău, Elena Purea, sublocotenent psiholog de la Unitatea Militară 01788 Lunca de Sus, locotenent colonel Lucian Liche de la Unitatea Militară 01101 Miercurea Ciuc, dar și purtătorul de cuvânt al primăriei Bacău, Constantin Gherasim. Mulțumesc pentru invitație. În primul rând, mulțumesc domnului director de la Crucea Roșie, cu care am o colaborare de mai bine de 10 ani, nu domnul director, din momentul în care s-a înființat la Bacău serviciul de ambulanță al Crucii Roșii, primul din România și care funcționează și în prezent, și avem o colaborare foarte bună și ne-au sprijinit foarte mult și în perioada de COVID, cu domnul primar Viorel Miron, cu care de asemenea avem o colaborare de prin 2007, de la primele inundații, de la următoarele care au venit, și am intervenit împreună. Lucrăm împreună pe unii dintre dumneavoastră care sunteți aici, îi cunosc, pe cei din filiala Bacău, în special. Am și colegi care lucrează la serviciul de ambulanță Comănești aici, în rândul dumneavoastră. Și cred că au fost în fiecare an, din câte știu eu. Vreau să vă spun că, deși noi suntem un serviciu profesionist și asta facem, acordăm asistență medicală în prespital, și noi ne pregătim în tot ceea ce înseamnă dezastre în fiecare an. Facem instruiri împreună cu celelalte instituții, împreună cu colegii de la ISU și de multe ori și cu alte instituții private sau publice care au nevoie de exerciții pentru a interveni în diferite situații de urgență, suntem prezenți acolo. Și numai lucru în echipă, colaborarea cu toate celelalte și faptul că nu putem, chiar dacă suntem mulți, noi suntem 320 de persoane care lucrăm în serviciul de ambulanță Bacău, nu putem toți 320 să participăm la un exercițiu. De fiecare dată trebuie să încercăm să facem acest lucru, îl facem în afara timpului normal de lucru. Ne preocupă acest lucru și este extrem de important, pentru că într-o situație de dezastre salvăm bunurile. Da, sunt de acord, salvăm animale, salvăm de toate. Bunurile le pierdem, dar la un moment dat le putem reface. Dar viața noastră, sănătatea oamenilor, e foarte greu de recuperat, ca și sănătate. Iar viața, nu mai spun, este un element esențial. De aceea este foarte important să participați la astfel de activități. Rugămintea mea este ca în momentul în care ajungeți în județele dumneavoastră să le transmiteți colegilor dumneavoastră, să participați la diverse acțiuni. Este foarte, foarte util cât mai multe persoane să cunoască măsuri de prim ajutor, să știe cum să intervină. Asta este foarte important, dar al doilea, dacă ne adunăm foarte mulți oameni și este un dezastru și nu lucrăm coordonat și nu știm care este legislația, cine ce atribuții are și până unde putem să intervenim, ne putem încurca unii pe alții. De aceea le mulțumesc tuturor celor care sunt prezenți aici. Sunt convinsă că toți care vor susține sesiuni de pregătire pe diverse domenii vă vor ajuta să înțelegeți de ce este important să lucrăm în echipă pentru a salva vieți și bunuri omenești. Vă doresc succes în continuare! Bună ziua tuturor! Mă bucur că sunt alături de un grup de cursanți, de voluntari atât de numeros. Văd foarte mult tineret și ne încarcă cu energie pozitivă prezența acestor tineri care doresc să se instruiască
vor să afle mai mult, vor să se dezvolte, pentru că o persoană care acționează corect în condiții de urgență este o persoană instruită, așa cum a spus și doamna manager a serviciului de ambulanță județean, o pregătire continuă, o preocupare pentru a ști mai mult, eforturi coordonate și conjugate ne ajută să avem o intervenție eficientă în cazul în care se impune. Mulțumim organizatorilor pentru că înțeleg că suntem la a șasea ediție a acestei tabere, așa numită tabere de pregătire și de intervenție. Înțeleg că vor fi atât moduluri teoretice cât și moduluri practice. Veți avea posibilitatea ca sub coordonarea profesioniștilor din domeniul să vă perfecționați, să vă însușiți și noțiuni teoretice, dar și modalități de intervenție practică. Și denumirea este tabără pentru pregătire și intervenții în caz de dezastre. Aș vrea să precizez faptul că o intervenție la moment de către persoane cu bună pregătire evită ca o situație de urgență să devină un dezastru. Și în ultima perioadă ne-am confruntat cu tot felul de situații, pornind de la acea pandemie de care noi nu am avut știință decât din cărți, din teorie, a fost nevoie să intervenim atât preventiv cât și faptic și revăd aici o serie de persoane care ne-au sprijinit în campania de vaccinare. A fost un moment de mobilizare maximă și cu sprijinul Crucii Roșii, pentru care mulțumim foarte mult pe această cale domnului Vavliuc în mod special, dar și echipei dânsului. Revăd multe figuri pe care le-am simțit alături și cu gândul, dar și cu fapta, în multe din maratoanele acelea pe care și noi le-am implementat cu această ocazie. Revin și la situațiile de urgență amintite de domnul primar și nu aș vrea să rememorez acele momente de inundații cu care ne-am confruntat. Traversăm o perioadă de caniculă, unde iarăși este nevoie de intervenția voluntarilor, atât pentru intervenții a ceea ce se întâmplă sub ochii noștri, dar pentru situații pe care le putem preveni, acea inițiativă de a investiga și de a identifica posibile cazuri vulnerabile care se află la domiciliu și tot cu sprijinul voluntarilor Crucii Roșii trebuie să desfășurăm aceste acțiuni. Secetă, sperăm să nu aibă urmări nefavorabile și negative asupra noastră, iar conflictul militar care este în derulare a adus în fața noastră încă o provocare. Deci aș putea spune că la acest moment ne aflăm sub o presiune triplă, lăsând la o parte impactul social, impactul economic, avem valul 6 al pandemiei de COVID, care se conturează și care nu pare a fi atât de simplu ca și număr de persoane care se confirmă. Sperăm să nu ne confruntăm cu situații grave. Până la acest moment nu. Este și un îndemn pentru dumneavoastră să păstrați pe parcursul acestor zile și distanță și în momentul în care aveți oarecare îndoiele asupra stării de sănătate, intervenții și sunt convinsă că vor fi aceste lucruri, eventual testare, aveți medici, printre dumneavoastră veți avea reprezentanța ai substanței de ambulanță și vă vor instrui și vă vor învăța cum să vă protejați în primul rând pe dumneavoastră și ulterior pe cei din jurul dumneavoastră. Această tabără, sunt convinsă că acest lucru îl va aduce în atenție pentru a ajuta pe ceilalți, pentru a fi aproape de semenii noștri. Trebuie mai întâi să fim noi sănătoși, să fim instruiți, să știm cum să ne protejăm
aflu că în prima parte, prima zi a activităților taberei, ați avut un curs de probabil dezvoltarea unor abilități psihologice, cum să vă protejați de ceea ce vi se oferă, pentru că din voluntar, din dorința de a face bine, să nu ne facem noi rău. Și pentru acest lucru este o știință, este o artă, este muncă în a ne perfecționa pe noi. Nu oricine poate să fie voluntar, nu oricine trebuie să fie voluntar, trebuie să avem persoane instruite, informate, pentru că, repet, pentru a fi util celor din jurul nostru, trebuie mai întâi să fim noi protejați, să avem un scut de protecție, atât la nivel fizic, cât și la nivel psihologic. Ajutați aproapele, dar în primul rând, salvatorul trebuie să fie, să știe să se protejeze pe el. Sper să nu mă înțepe rural bine și să fie nevoie de un ajutor. Mulțumim gazdelor, autorității locale, care este un sprijin pentru organizarea acestei a șase ediții și fără de care, evident, nu se poate organiza fără persoane cu suflet mare, fără persoane care să pună la dispoziție aceste condiții într-un peisaj nemaipomenit. Recunosc că e prima oară când mă aflu în această zonă și sunt încântată de beneficiile naturii și ne încărcăm cu energie de la voi. Atât de mult tineret, dar și de la natură, pentru că ceea ce se întâmplă acum sub aspect climatic, sub aspectul dezastrelor, pentru că le constatăm în diferite țări, paniculă, secete, fenomene extreme, se întâmplă pentru că ne-am pierdut acea legătură cu natura, am uitat că noi ca și persoane vii trebuie să fim aproape de ceea ce este viu, de plante, de animale, de mediu și în acest fel sunt convinsă că mediul vă va inspira și vă va stimula în a asimila cât mai multe cunoștințe. Evident, sufletul acestei tabere este domnul subprefect Jitaru și îl felicit cu această ocazie pentru efortul și pentru tenacitatea și pentru sustenabilitatea acestui eveniment. Bineînțeles, domnul Babliuc l-a menționat de câteva ori, dorim sănătate și să fie alături de noi cu aceeași expertiză și aceeași maturitate în nenumărate intervenții pe care le-am avut împreună. Colegii mei, doamna manager ambulanței, care a demonstrat, dacă mai era nevoie de demonstrat, și în această perioadă încinsă, aș putea spune, din 2020 încoace, tenacitate, energie, exact ceea ce spunea și dânsa, coordonare, eforturi conjugate, astfel încât să nu ne suprapunem, să nu intrăm în agitație, că nu știm să facem fiecare ce trebuie, fiecare la momentul respectiv. Domnului colonel Cărășel, care ne-a indicat în această perioadă cam ce trebuie să facem într-o situație de urgență și am descoperit și Comitete Județene de Situații de Urgență și Comitet Județean de Coordonare și Conducere a Intervenției, lucruri care erau pe hârtie, care erau în documente normative, în acea hotărâre de guvern 557, pe care le învățam în instruiri, dar nu știam că o să le și experimentăm. Vă doresc succes, vă apreciez efortul pentru a vă instrui permanent. Doresc ca pregătirea dumneavoastră în această tabără să fie completă și să nu fie nevoie să implementați aceste noțiuni pe care le veți experimenta și sub aspect practic în această organizare. Mult succes, sănătate și să ne vedem cu bine tot în situații din acestea de pregătire, de instruire și în vremuri liniștite.
încheiat o nouă expoziție itinerantă de jucării a copiilor din perioada socialistă și nu numai. Pe lângă muzee, echipa Asociației Muzeul Jucăriilor București au fost solicitat să expună în marile centre comerciale, iar succesul este unul evident. Despre traseul acestora, dar și provocările pe care le propune generațiilor tinere, aflăm detalii în minutele următoare de la inginer Cristian Dumitru, președinte al Asociației Muzeul Jucăriilor București. Tocmai ce s-a încheiat o nouă expoziție în Bacău. Unde ați expus și cu ce ați venit? A fost a treia expoziție în Bacău. E o colaborare mai veche de câțiva ani cu doamna Băbușanu de la acest complex muzeal. Am realizat mai întâi expoziția de jucării, iar în perioada, din păcate, a pandemiei, deci nu a fost foarte, foarte vizitată, o expoziție excepțională, care era un unicat în țară. Pentru prima oară am realizat-o la Bacău. Cum v-am zis, regretul a fost că încă n-a fost foarte bine popularizată, dar nu e nicio problemă, vom expune în alte muzee. O expoziție dragă și de suflet, dedicată oracolelor, caietelor de amintiri. Câteva sute de astfel de caietele au fost adunate de mine în ultimii 40 de ani și sunt o poveste în sine, aș putea să vă spun. Expoziția a fost însoțită și de câteva elemente, de un birou de epocă, de un birou al unei eleve care ar fi scris. Am recreat și atmosfera în care copiii de altă dată, bineînțeles, cei puțin mai avuți, și expuneau gândurile și trăirile în astfel de caiete de amintiri. Mii de alți poze cu elevi au colecționat, au fost expuse o parte din ele și aici, generații din anii 20-30, și o expoziție dedicată păpușilor în miniatură, expoziție care se va redeschide în curând la un centru comercial din Iași, pentru că sunt foarte multe, vor fi peste 1000 de păpuși, de astfel de păpuși îmbrăcate în costume populare. Este de fapt cea mai mare colecție de păpuși în costume populare care se află în țară în acest moment. Cât veți rămâne să expuneți la Iași? Conform, să zic, programului, noi realizăm expoziția, după care se ocupă cei de la centru comercial. Practic vom reveni fix peste o lună să o strângem. Deci chiar și cei din Onești vor putea avea timp de o lună. Onești, Bacău, expoziția este gratis, pentru că astfel ne bucurăm. În ultimii ani am început să colaborăm pe lângă muzeele naționale din țară și cu centrele comerciale, pentru că am constatat că lumea nu prea vine la muzeu, sincer. Facem un eveniment. În schimb, merge la mall. Și atunci am zis, mai, dacă nu vine lumea la cultură, să vină puțină cultură la lume, adică să vină la mall. Și a fost un fenomen, noi chiar l-am studiat, plăcut, l-am început chiar în primele luni de pandemie, mai ales în pandemie, a fost acest curent, lumea nu mai avea unde să se ducă și tot în mall să se ducea. Și am constatat că a avut mare succes. Deci dacă la un muzeu, la o expoziție, poți să ai câteva sute de vizitatori într-o lună, păi, la mall vă dați seama că poți să ai 1000 într-o zi. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Joi 28 iulie, în cea mai mare parte cerul va fi înnorat, maxima zilei ajunge până la valori de 28 de grade Celsius, în timp ce minima pe timpul nopții coboară până la 18 grade Celsius. Vineri 29 iulie, cerul se menține în cea mai mare parte senin, sunt posibile însă în partea a doua zilei furtuni cu fulgere, maxima zilei va ajunge până la valori de 30 de grade Celsius, iar minima pe timpul nopții coboară până la 18 grade Celsius.
Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla acces în site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kids.